Da onde? Vamos. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? This is a new Meneito. Right now, only for Meneito.
înainte, acum, aici, alături de voi, vin altele și mai frumoase, dar și mai puternice. Chiar acum, pentru toți elevii școlii noastre, va răsuna ultimul sunet de clopoțel, care vestește sfârșitul anului școlar și începutul vacanței mari. Însă pentru elevii din clasa 12 și a 9, acest sunet vestește începutul unei noi vieți. Gata, am scăpat unul, nu scaiodesc. Gata, am scăpat, dar nu scaiodesc. Stimați părinți, dragi profesori, dragi elevi, între anii 94 și 95 au venit pe lume acești 43 de copii care mai apoi au pășit pentru prima dată pragul școlii. Au crescut aici, au fost educați de bunii noștri profesori, au fost susținuți și iubiți de dragii lor părinți și fiecare din ei, pe parcursul celor 12 ani, au acumulat cunoștințe, au acumulat omenie, bunătate, cum se cădenie și fiecare din ei acum pun speranța că vor avea un viitor frumos. În sufletul fiecăruia dintre ei a înmulțit un vis și acum acest vis va cuceri în altul cerului. Să vedem al cui vis va zbura mai sus și vă gândiți acum fiecare în mintea voastră la ceva frumos și sperăm că peste ani aceste vise se vor împlini. Foarte frumos! Acolo sunt visele, speranțele voastre și sperăm și succesele voastre.